Unii stau și bronzează și alții muncesc. Asta e viața. Da. Emil gol. Hey, hi! Asta trebuie să fac eu mâine. Tot tavanul ăsta care n-ai făcut. Da! Și aici va fi un dulap. De fapt, în partea asta o să fie un dulap cu vederea încolo. Și acolo o să fie o debara. Și aici s-ar putea masa care nu cape la bucătărie. Astea sper să dispară mâine. Și gata. Și ăsta ar trebui să dispară, dar încă nu știu sigur. Da. Cam asta se vede pe geam. Și cam asta sunt eu.